Ce ești așa supărat, Badie? Nu contează, salutare lume, eu sunt Mentol. Și bine v-am găsit pe canalul meu de gaming, pe care desigur vom avea gaming. Păi nu? Nu v-ați aștepta la asta, ca pe un canal de gaming să avem gaming. Nu asta contează, contează că voi începe cu seria de Hitman și contează că păsările cântă. Nu, iar merg de la subiect. 1, 2, gata, bun. Deci vom face Hitman 3 mai exact, pentru că 4 și 5 le-am terminat cu mult înainte să deschid acest canal. Pe acest canal de YouTube vom avea jocuri indie, adică fan, multiplayer și câteodată mai speciale, serii speciale. Bun. Și desigur vom avea serii serioase din alea de care ne vom ține 3 episoade, după aia le dăm naibii că nu putem trece din misiunea 1. Bun. Acum că v-am familiarizat cu canalul meu de YouTube, oricum ăsta e cam supărat, deci nu avem ce vorbi, că îl supără mai mult. Nu uitați să-mi dați în comentarii niște jocuri ce vreți să fac după acest videoclip. Desigur, videoclipul cu Hitman va apărea instant după ăsta. Dar până atunci, la revedere! Bă, nu mai fi, mă, supăra, mă!